Salutare și bine v-am găsit la un episod horror. Eu sunt Neve și astăzi vom juca un joc horror. Deci da, astăzi vom juca un joc horror. Midnight Sushi, dacă vreți să jucați. Midnight Sushi sau Midnight Sushi, ceva de genul. Owning the game. Și da, e vorba despre un om care lucrează la un magazin de sushi. Cred. O să aflăm împreună. Night-ul. They really came through for me by giving me the chef to help. I seriously needed a job like right away. Deci are nevoie de un job. I mentioned I want to remain Aoleu! E prea repede scrisul. Bă, vreau să fie. Obiectiv, clock in. Bună ziua, a venit și-o la jobul meu. Sushi. Aici locuiesc? Sushi. Da, cred. Bună ziua, bună ziua. Am venit și eu aici să lucrez. Bună ziua, șeful. Clock. Facem ceasul. Este în bagaje să start to Sensei. Sensei! Welcome my new operation. You are doing great, just like your sensei. After that, fit in the real side of sushi world start to show. With a touch on, but don't worry, make it real. Worry was ready. Now, let's make some dishes. What's to make I ever depicted the fixture delicate. Wait for customer and ok. Deci așteptăm să vedem cineva. Așteptăm. Nimeni nu vine. Uitați dacă vă plac episoadele mele, dați like și subscribe și noi o să mai postăm episoade interesante ca acesta. Thank the old man. Aici e caseria, ok. Bună ziua! Welcome to our little sushi restaurant. How can I help you today? Salmon sound petty, something right now. Ok, omule. Could you make sure and no scales in it? No one. If your total will be $2.49. Așa. Mulțumesc pentru mănuți. Iar acum hai să vă facem mâncarea. Cred că așa se face, nu? Luăm asta, plate-ul. Luăm sushi. Nu? Îl punem acolo. Get bowl. A bowl of the bowl. De acolo luăm un bowl. Grab un bowl. Am luat un bowl. Bă, câte chestii trebuie să facem? Open. Pune sushi-ul. Bine, cook the rice. Îl pune la cooked. Unde cook tu? Unde îl pune la cooked? Aici îl punem. Îl prăjim, îl facem mâncare bună. Place in the front old man. Bună ziua! Gata și mâncarea dumneavoastră. E salmon. Păi bă, ăsta e salmon. Asta-i. Coi că e salmon. Peștele, da, mă, facem sushi aici. Nu ne prostim, da. Punem cu peștele. Gata, mai vreți ceva, domne?
sau e bine tot? Text you. The serviciu of 5 stars. Ne-a dat 5 stele, bine, bă! Have a good night. Enjoy. Text you. Bine, enjoy text you. Bine, bă! Ne-a dat 5 stele, sau cred. Cred că da, bine. Așa alergăm. Bine, mă, alergăm, dar tu te zice... Oh, what is that sound? M-am fi speriat. It's coming from behind... No. De ce, jocule? Bă, de jocul ăsta mă urăște. Mă urăște. A cat? Porting. Ok, paru, mai vreau hungry. Ba, joc. De ce trebuie să dau de mâncare la pisic? Oh, fericită? Diaul, deci get his of salvo. Unde e peștele? Unde e peștele? Aici e peștele. Gata, pa pisică care nici măcar nu te văd. Să chidem ușa. Ok. Bă, ați lăsat ușa deschisă. Chide-ce, bă, oameni. Așa. Hai să ne mai punem pe aici, să dasăm. Ok. Hai să vină unul mai repede. Uite un nou. Bine, bă. O fată. Ok. Welcome to Sister Sushi. Wait. What kids? Okay. Oh, hello there. What the most basic thing of the menu with the well. We have your famous tekataki, huh? Tekamaki, don't think you will. I trust you. Let me try it. Vreau să cer ce joc, doamne. Meniu clasic ăla. Ce a zis ăsta? Ok, mulțumesc pentru... Mamă, e mai scump. Meniul ăsta e mai scump. Așa, trebuie să luau o plate, o farfurie, bineînțeles. Nu, nu, de plate-ul. Mergem să luăm un bol. Bineînțeles. Bineînțeles că trebuie un bol. Oh. Trebuie să-l umplăm cu orez. Uite orez, așa, punem orezul. Îl facem orezul, îl punem aici. Mergem să-l punem pe masă. Mergem, luăm altceva. Luăm sushi, nu mai luăm pește. De ce am vrea orez cu sushi? Păi de ce vreau și sushi dacă orezul, dacă sushi are orez, mă rog. Text. This place is nice. Mulțumesc, mulțumesc, doamnă. I appreciate your kindness. Oh, bine, bă, cu o clientă servită, încă un client servit. Închidem ușile aici, bineînțeles. Sper să nu se întâmple nimic horror de tata asta. Check the TV, news, știrile. Ia, mi-e frică la știri, că poate zice de criminal. Event, people were shocked. To make up for coffee. Oh, nu, s-a întâmplat ceva rău cu cafenea de crai. O crimă? Oh, nu! Nu. E ca la noi, Închidem ușile, acordă, să uite. The Robia's life. Script. Unfortunately, reduce, thank you. Da. Se aici bine? You know, place is few threat from here. I hope la.
Uite că asta orare, bă. Dar nu-mi plac. Nici știrile. Ok. O să-mi prefac asta client. La asta client. Bună ziua, roșu și am nebunit. Ok. Hai să așteptăm. Să vină o client realului care nu este client și suntem aici casieri de ăștia și lucrăm. Interact. Hey, I see this sushi place is good. Is that true? Da. Normal. Or don't worry, price with specialitatea de Tobago Nigri, siră. Vrea să încerce sushi-ul acesta. $4, $42, la fel ca și de la doamna aia. Băgăm cash-ul aici. Mergem. Facem sushi, efectiv facem sushi. Luăm o farfurie. Îl punem. Luăm un bol. Mergem. Punem orez. Facem orezul. Mergem, punem aici. Și acum ce trebuie să luăm, că nu mai știu. Că get maki. Sushi. Sushi, ok, deci luăm sushi-ul. De cap. Bine, de cap, ce de cap? Text. Ok, se pare că am livrat iar. Bă, dar unde se duc oamenii ăștia? E ca toate jocurile, se duc și dispar la un moment dat. Oh, e chiar pleacă cu așa. Shift was edit. Clock out. Unde e clock out-ul? Să opresc ceasul. Sensei, mi-a plăcut să lucrez aici. Mai mă întorc niciodată. Of. Trebuie să vorbesc. All action can make a figure impact. Is it something simple? Bla. Că nu mai vreau. Aici vreau să plec exact Da. De ce nu merge să plec? Nu-mi place. Nu bine că trebuie să fac curat ce trebuie. Dar să fac curat. Nu degeaba avem o bătură chiar aici. Nu cred că durează atât de mult. Pentru numărul de ăsta. 1 din 8. Ok, 1 din 8. Doamne, 3 din 8. 2 din 8. 3 din 8. 4 din 8. Best. 5 din 8. Să zic acum 6 din 8. 7 din 8. Și într-un final 8 din 8. Gata, hai clean. Pot să plec. Bă, jocule. Bă, jocule, de ce? Sensei! Apără-mă! Că o fac aici și foarte. Sensei, Anu, să nu zici că te-a posedat, că nu mai bătut aici niciodată. Dar nu vreau să plec. Așa, nu vreau să plec. Nu vreau să vin ziua următoare. Nu se prea dă să treacă să ne bușuie. E frică. Repede, frică. Oleu.
Aoleu, ce joc creepy. Care nu e prea creepy, dar e creepy. Nu mai vreau să vină ziua următoare. Că deja a venit. Nu știu ce. Succesul DJ. Fefei! La clochire. Fefei, am și o întrebare. Mai ce da apare aici? Ori marcă, ori usually say, ok, remember, if not just about serving delicious sushi, also understand and respecting a tradition, the gotten still work to be done. No, hai că să fac ceva de genul. Nu zic că trebuie. Unde e Reis? Nu mai avem un Reis. Oare de ce? Oare de ce nu mai avem un Reis? Oare de ce? Fefei, if look like a of Reis. Not whatever gives life for of fish waiting for fucking ave. Nu zice că trebuie să merg la magazin. Ce trebuie să fac? Dar de două. Trebuie să... This is safe for get filled the truck? Probabil da, probabil nu. Trebuie să mă duc înapoi. De ce? Fefei! It look like you forgot the truck. Nu mai avem nici truck. Serial. As you mean of the work în restaurant. A zis că o să vorbească cu magazinul de ce nu mai avem orez. No, ce-am zis eu ce se întâmplă? Mergi la... Până mereu că merg aici mă sper de chestia asta, că cred că e un om cum face mătă. Bro, dar de ce mă pune să merg eu la magazin? Cred că e un om mort. Get the rice. Bună ziua, vreau și-o niște ore. Hey there, have you found everything? Blah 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 blah. Yeah, just like... Okay, bye. Nu, bine, că trebuie... Bă, până ce trebuie să-i mai... Am uitat. Știi ceva? Sper să vrei că nu vine aici să te omoarezi. Asta sper. Nu, cine? Oleo. Jocule, fac cu inima. Bă! Fefe, a văzut un om ciudat cu un cuțit sau ceva de genul care vrea să vină la mine și să mă omoare. Ai ceva de spus în apărarea ta? De ce nu chem poliția? Mă rog. Please. Gata, bă, avem o rezune pasă că m-a venit un criminal să ne omoare. Noi suntem bucuroși, avem o restă mai bună, Fefe cred că va muri, magazinul va muri, după aia va trebui să facem medicul bun, dar eu o să-l greșesc și o să fac până la rău că nu știu ce să fac. Tare jocul. Și nici măcar nu știu dacă asta se va întâmpla. Ok, wait a castle to arrive. Haide, bă, mai bine. Bună ziua.
Ok. Ia ce vrea? Best roll. Nu vreau best roll. Sushi roll, ediyor sushi. Sushi roll. Nu bine că vrei sushi roll. Că noi avem sushi roll. Sushi roll. Sushi roll. Mi-e frică să mai merg. Mi-e frică să mai continui jocul, efectiv. Oricum, nu uitați să dați like și subscribe dacă vă place acest joculeț. Sper să vă placă. Ghetabaki. Da. Am uitat, trebuie sushi-ul. Oh, nu mai avem un singur sushi. Va trebui să cumpărăm. După că vezi că e ăla mort acolo și da. Ok, cu plăcere. Hai, pa. Eu mă duc la Fefei. Pa. Fefei. Stai cu mine, te rog eu. E frică, sigur. În magazinul ăsta de nebuni. Ia să vedem se va întâmpla ceva. Mic? Bine, bă! Bine, bă, băiatule! Uite, reacțese, you see. E sorti chiar deci, sorti. Să nu zici că mă pui să fac ceva că nebunesc. Oh, normal că mă va pune să fac ceva. Nu, eu nu fac. Am frică să deschid ușa. Oh. Bună ziua! Welcome! Să chiar nu știu dacă eu plec. We just have the throwing. We just didn't try. $3. Oh, $4 nu joc, adică 4. Și aia trebuie să fac sushi. Bă, dar m-am săturat de atâta sushi. Ok. Dacă se aude ceva ce te fac sushi, o să mă sperii rău. Nu mai putem da sushi. Și noi mai avem sushi? Nu mai avem. Sau, nu știu. Dacă mai avem. Ok, pa. Pa. Sau nu, pa, nu mă lăsa. Ajutor, Fefei. Fefei. Te poți întoarce și tu 2 secunde să pleci? Nu mai spăla vasele sau ce? Shift sau SD. Cum adică? No, eu nu plec. Fefei. Fefei. Eu nu verific nimic în viața asta. Să o creadă jocul ăsta.
Oh, nu trebuie să mă duc. Rice. Da, vreau friorez. Nu mai vreau. Și ceva? Cred că nu mai vreau. Și ceva? Cred că nu mai vreau. Știi? Cred că... Ajută! Sensei! Ajutor! Cineva vrea să mă rupească și să mă moare. Trebuie să mă ascult. Pa! Pa! Da, eu am ascult. What? Nu zic că trebuie să mă duc în spate. Nu! Ia, eu-l fac. A fraierit jocul. Drive CC track the bedroom. Drive CC track. Wait. CC track was just a fuel. Eu mă duc să-l cac cu mașina, ce pasă mie. Ajutor! No, eu nu mă întorc. Dar de ce nu pot să plec eu frumos cu mașina? Ia, m-am urcat în mașină. Am urcat în mașină. Am fugit. Alive and bine, bă. You survive and police quick arrive in the shit and took the creep away for good. Bine, bă. Nu cred, am supraviețuit, am făcut decizia corectă să plec cu camionul lui. Al meu, nu știu ce s-a întâmplat, era flăcări, nu știu. Da, și cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, dați like și subscribe. Eu vă mulțumesc de vizionare și ne vedem data viitoare cu noi episoade și mai tari. Și pa, și pa!